Bună seara din nou, dragi colegi. Suntem tot pe 25 octombrie, după amiaza. N-am avut timp până acum, dar am început curățenia la coteț. Prima dată dăm tot ce e gros jos. Trebuie să facem o dezinfecție totală pentru ornitoza care e în coteț, pentru coriza care e aici. Prima dată curățăm tot ce e gros. După aceea o să băgăm pompa la presiune. Spălăm și după aceea, când s-a uscat cel puțin 50%, să zicem, trecem cu pompa, cum se spune, și stropim cu un dezinfectant care este cumpărat tot de la magazin de animale. Se utilizează în ferme, nu este periculos pentru animale. Dezinfectează tot și nu avem nicio problemă. Tot asta, tot ce e aici, curățat, spălat cu pompa la presiune și după aceea stropit și dezinfectat. Nu avem altă soluție. Aici pregătim soluția pentru dezinfecție. E un stropitor de ăsta, un pulverizator de 1,5 litru. Îi punem apă. Bun. Deci avem 1,5 litru de apă, aproximativ. Soluția asta e pusă într-o sticlă normală de apă, dar este o sticlă e un produs de dezinfecție de ferme. Trebuie să continui să vorbesc, pun telefonul în jos. E o soluție pentru dezinfecție, se pune 1 mg pe litru, având 1,5 litru, noi punem 2 mg la 1,5 litru. Plătim siringa, o trecem înapoi. Este un product, miroase ca mărul. Da, ca mărul. Amăr miroase. Nu face rău animalului. Nu-i face niciun rău animalului. Soluția asta este foarte veche. Înainte, da, cum să spune, formula care o aveau înainte era foarte dăunătoare animalului. Dar asta care au făcut-o acum e nouă, dar pe aceeași soluție veche, nu? Nu le face la animale nimic. Și acum ce facem? Stropim. Ăștia sunt cartoanele care le aveam în boxe. Le-am răcăit. Nu am timp să le spăl, să stau să o suce. Le dăm bine cu soluție de asta. Normal, ăștia ar trebui spălate cu peria, frumos, să nu se mai vadă găniesc pe niciunde. Dar soluția asta e atât de bună încât chiar dacă faci așa nu are nimic. Și cu asta o să stropim în coteți, la fel, după ce spălăm. Ia uite. Se modifică cum vrem. Ia uite. O dăm bine. Să pătrundă. Nu rămân nici, nu știu cum să zice, ciuperci, ongos, nici o boală. Nu mai rămâne cu asta. Nici muște, nici păduchi. În afară. Nu putem să stropim porumbei cu asta, nu. Că
Nu cred că ar fi bine. Bun, am terminat chestia asta acum. Punem pauză. Am revenit în coteț. Deci, cum vedeți, am scos toate cartoanele care le aveam puse. Ne apucăm și măturăm. Să cadă tot jos. Avem grătare. Sub grătare, cum se vede, e curat. Nu e... Am făcut curat săptămâna trecută. Săptămâna trecută am făcut curat. Dar e bine, se poate uda. Nu e niciun pericol, să spunem că sunt găineți ca să ridice amoniacul. Trebuie să vă intre un pic în cap căci apa și excrementele, nu? Excrement să zice, nu? Porumbeilor sunt dușmani. Sub coteț nu trebuie să fie. Deci dacă ăștia două se întâlnesc sub coteț și cu excremente, cu găinați mulți, atunci se ridică amoniacul, nu amidonul. Nu știu dacă am zis amidon sau... Se ridică amoniacul care îi nenorocește pe el la respirație, la plămâni, la toate. Trebuie să aveți bine în vedere că atunci când aveți o boală în coteț, cât de mic ar fi, orice s-ar întâmpla, orice ar fi, orice boală ar fi, trebuie cotețul dezinfectat. Curățenie imediată, dezinfectat, porumbeii dați afară, că dacă nu... Trebuie să... Așa. Așa. Păi și așa nu pot să filmez altceva, măcar să mă țin de aici. Deci, cum vă spuneam, cea mai mică boală, cea mai mică infecție, cel mai mic denaj care îl aveți în coteț, cotețul dați scos porumbei afară, curățenie făcută și eliminată problema. Punem pe pauză, că acum le-am pe ăștia de jos și mi-e greu să țin și telefonul și să și curăț. Am montat mașina. Sunt multe case. Asta merge la presiune normală acum. La presiunea furtunului de apă. Nu i-am dat drumul. Hai să-i dăm drumul. Bun. Dacă nu aveți o mașină de asta, nu e nicio problemă. Cu furtunul și cu mătura. Și dați tot ce e murdar. Tot peretele, tot. Prima dată, nu știu cum se aude, dacă fac rău, îmi pare rău. Prima dată udăm. Ia, udăm tot. Să se moaie. I-a udat tot aici. Hop, mai avem un perețel. Ăsta și ăsta. Udăm și mâncătorul, hrănitorul, cum se zice. Da? Acum udăm și peretele ăsta. Și tot așa spălăm și dezinfectăm tot. Grătare, tot, să nu rămână nimic. Ia uite. Ia uite. Da, e bună pompa la presiune, da, e bună. Da, dacă nu aveți, că nici eu n-am avut, dați cu furtunul și cu perea că să ia. Nu e nicio problemă. Tot, cuivare, tot. Udăm să se moaie. Spălăm tot. Dezinfecție totală, că dacă nu facem nimic, n-ajungem nicăieri. E simplu, sunt niște lucruri simple care
atunci când începem columbofilia, nu ne dăm seama de ele. Și nimeni nu le spune. Cea mai mică boală, cel mai mic muc din cotez care îl avem, încercăm din toată puterea, dacă se poate, dacă timpul vă permite și trebuie să vă faceți timp, spălat, dezinfectat și tot ce e bolnav separat. Dacă credeți că are vreo șansă să supraviețuiască, să trăiască, să iasă, să facă o treabă bună, salvați-l. Dacă nu, trebuie eliminat. Porumbei îmi pare rău, dar eu nu am eliminat porumbei și din cauza lor au stat alții pe tușă, mai buni ca ei. Abia mi-am dat seama după 2 ani că erau mai buni. Ce nu e bun, nu-l băgați la concurs. Nu vreți să-l sacrificați. Îl tratați de boala care o are sau ce are și anul următor alt an. Dar o să vă dați seama că o să-l pierdeți și atunci o să vă amintiți ce v-am zis eu, că așa mi-au spus și mie. Bun, acum că e multă gălăgie, am să spăl și după aceea o să dezinfectăm. Spălarea am spălat tot. Ia uitați-vă cum arată acum. Miroase a proaspăt, grătarele la fel spălate. Pereții, șezătorile alea vechi. Uite ăsta, parcă arată altfel. Și acum începem dezinfecția. Potrivim așa, ia uite-l. Și începem și dăm. Dăm cu încredere că nu ne costă bani. E ieftin. 1 mg la litru de apă. Vă dați seama? Și te costă în jur la vreo 15 euro litru. Ia uite, ia uite. Ia uite. Frumos, udat la maxim, nu mai trăiește nimic, nici bacterii, nici ciuperci, nici nimic. Udăm frumos, cu încredere și ușa, tot. Ce poate să ia contact cu ei, tot udat. Cu mâncătoarele, ia uite. Tot frumos, ia uite. Hrănitorile. Partea asta e cea mai importantă de la o șesătoare. Acolo atinge, acolo face contact porumbelul cel mai mult cu ea. Normal că toată șezătoarea e importantă să fie dezinfectată. Hai să schimbăm un pic mai mult. Așa. Toată șezătoarea e importantă să fie dezinfectată. Dar partea de sus, asta de aici, asta e cea mai care stă în cel mai mult în contact cu porumbelul. Acum dăm un pic mai așa, să putem să dăm pe grătare. Ia uite. Pac, grătare tot. Ia uite. Ia uite. Și ce se întâmplă acum? Îmi permis să consum litrul ăsta tot aici. Nu? Pentru că e ieftin. Și nu am treabă, frate. Bun, e destul de ud acolo. Trecem în partea asta. Că nu avem timp. Trebuie să mergem să luăm fata de la școală. Ia uite. Vreau să dau înainte să mă duc să iau fata, că așa îmi permite să și mi se usucă până vin eu înapoi.
Bun, peretele l-ai terminat. Trecem la celălalt. Și așa în continuare. Deci nu trebuie să rămână colțișor nedezinfectat. Cu cât mai bine dezinfectăm, cu atât mai repede scăpăm de ce avem în coteț. Nu? Bun, pun pauză. Bun, am umplut din nou ăsta. Continuăm și dăm în boxe. Vedeți cum am boxele, le-am foarte mici din cauza spațiului restrâns care îl am. Nu zbor văduvie, zbor natural. Fiecare pereche are un cuibar, depinde de pereche, are două. Nu pot să zbor văduvie. Sincer să fiu, știu că trebuie să ai coteț special pentru văduvie, să ți-l pregătești special pentru văduvie, să ai boxe speciale pentru văduvie. Cu boxele ăștia e greu să joci văduvie numai dacă lași două, nu una, două într-una, atunci poți să joci văduvie cu ăștia. Dar eu nu joc văduvie, n-am timp de văduvie. Eu încerc la viteze și mediofonduri să mă mențin cum pot și să joc fondurile frumos, fondurile bine. La fiecare an e diferit unul de altul. Un an merge bine, un an merge rău. Aia n-ai ce să faci. Ne facem plăcerea, că aia e plăcerea. Să vii acasă, aștepți un porumbel de la 600 de kilometri, de la 800 de kilometri și să-și mai și vină și în timp și bine. E ceva frumos. Ne facem prieteni, chiar dacă alții își fac dușmani. Și eu mi-am făcut dușmani, dar nu din cauza mea. Sportul ăsta e frumos să-ți faci prieteni, să te cunoști, să vorbești, să mergi la masă, să împarți idei, dar frumos, nu cu înjurături, cu bătăi și cu insulte. Dar și ca să faci sportul ăsta, uite, ai nevoie de o grămadă de chestii să le știi. În fine, deocamdată cam atât. Pe urmă, să vedem dacă se usucă în seara asta frumos. Vă arăt porumbei când intră. Și acum de încheiere, uitați, avem toate cuibarele pregătite ca înainte, curate, dezinfectate, schimbate paiele la puiuțul ăsta. Ce să zic, iarna îmi plac paiele, vara nu-mi plac. Vara vreau nisip în cuibare. Acolo ălalt, la fel, curățenie, miroase frumos. Hai să le dăm la drumul. Am vrut să închei videoul ăsta cu ceva frumos. Asta e cel mai frumos când îi fluier și ei intră. Pentru mine nu există lucruri mai frumoase ca astea. Ia. Ăla e roșu care are pui. Ia uite-l. Cuca care are pui. N-a târziu să mănânce, bine, târziu. În jurul lui ora 10, am să mănânce bine. Erau dornici să stea afară.
Acum toată lumea intră și ne vedem într-un video următor. Sper ca mâine să fie recuperați destul de mult porumbei, sunt recuperați la 60% de ieri până azi, 60-70%. Vreau mâine să văd cum se prezintă. Nu vă mai plictisesc. Noapte bună. Ne vedem într-un video următor. Sper că am făcut ceva frumos astăzi, 25 de octombrie. La revedere!